Vrei să cumperi o navigație auto, dar ești pierdut printre miile de produse pe care le poți găsi pe piață? Haide să-ți arăt o metodă foarte rapidă și foarte ușoară pentru a afla exact performanțele produsului pe care vrei să-l achiziționezi. Când discutăm despre orice dispozitiv electronic de pe piață, fie că vorbim de un telefon, tabletă, calculator sau, bineînțeles, navigație auto, producătorul sau brandul sunt mai mult decât irelevante. Ceea ce este relevant este performanța componentelor produsului pe care dorești să-l achiziționezi. Dar cum afli această performanță? Din fericire s-a inventat un software numit 3D Benchmark. Acest software analizează absolut fiecare componentă a produsului și îți oferă un scor de performanță. De exemplu, în fața mea am două navigații, una de 4 GB cu un procesor de 1,8 GHz și ultimul model de pe piață, o navigație de 12 GB cu un procesor de 2,7 GHz. Începând cu navigația de 4 GB, observăm că testul 3D Benchmark cu testul Slingshot ne oferă un scor de 1541 de puncte. Acum, ce înseamnă aceste 1541 de puncte? Înseamnă că produsul nostru este mai performant decât 42% din toate produsele de pe piață. Îndreptându-ne atenția către navigația de 12 GB, aceasta ne arată că are un scor total de 4806 puncte. Și dacă e să ne uităm la toate produsele de pe piață, e foarte ușor de observat că această navigație este mai performantă decât 78% din toate produsele de pe piață. Pentru a înțelege mai bine testul 3D Benchmark, îl avem în funcțiune chiar în fața noastră și putem să observăm cât de rapid se mișcă acesta pe o navigație de 12 GB versus pe o navigație de 4 GB. Încă v-am prezentat scorul dispozitivelor folosind testul Slingshot din 3D Benchmark, vă vom arăta mai multe utilități și care este diferența de viteză al unui dispozitiv de 4 GB și al unui dispozitiv de 12 GB. Vom începe cu un lucru foarte simplu și anume instalarea unei aplicații. Eu am ales aplicația Waze pe care o vom instala simultan și vom observa care este diferența de instalare. După cum putem vedea, navigația de 12 GB deja a instalat aplicația, în timp ce navigația de 4 GB încă mai trebuie să așteptăm. Navigațiile proaspăt deschise și nicio aplicație accesată recent, vom testa ambele navigații pentru testul suprem de viteză. În primul rând vom merge pe aplicația YouTube și vom accesa un videoclip aleatoriu de pe ambele navigații pentru a testa ecranul. La o rezoluție maximă de 1080 putem observa clar diferența de calitate între ecranul 2K mult mai avansat al tabletei de 12 GB și ecranul 1280 pe 720 al navigației de 4 GB. Prin urmare, dacă vrei să achiziționezi o navigație auto, dar nu ești sigur exact care este cea mai potrivită pentru tine sau cea mai performantă, nu asculta mesajele de marketing pe care le găsești oriunde că este o navigație sau un produs de top, ci ascultă numerele, datele și performanțele testului benchmark.